Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Bună dimineața, un fast food din Iași promite shaorma gratis pe viață celor care îi ajută pe patroni să găsească niște hoți care au spart localul și au furat câteva mii de lei. Zici? Păi cred că o să iau autodenunță. Nu-i mai bine așa? Ia mă miile astea. E cu suspendare? Nu, dar te duci. Aia nu vin. Vine un cetățean și spune, eu am furat, vă rog, cât de mii v-au luat? Că nu mai țin minte. 4. Ia le dați-mi, vă rog, abonamentul, ai plecat cu el, hâți. Că la cât s-a făcut shaorma în ziua de azi, cât nu știu s-a făcut cum mai e pe acolo. E vreo 30 de lei shaorma. 30 de lei, una... Nu, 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 cam așa e. 27-30 de lei, una mare. Nu știu aia unde mănânci tu. Da. Bine, hai să zicem 30 de lei, dacă vrei de vită, ceea ce s-a mai și rărit. Ultima oară era 50, da, ai mei au închis. Unde mai era 50 de lei? Dacă știți ceva, vă rog frumos despre shaorma de lux. Shaormăria aia care e de 15-20 de ani pe calea Floreasca, în apropiere de stadionul Dinamo. Vă rog frumos, s-a dați închis un mesaj la 0728 3132. E închisă din iulie, scria că se redeschide pe 15 august. Când am venit în vacanță acolo, am tras prima oară. Ce? Închis în continuare. Am mai trecut odată cu mașina special, să se întâmplă pe la finele lunii trecute. Tot închis. Se reface, s-a întâmplat. Se reface stadionul și poate e inclus în proiect. Da, bă, nu știu, sunt foarte îngrijorat că cea mai bună shaorma de vită eu acolo o mâncam în altă parte. Nu, și acolo era 50 de lei o shaorma mare de vită. De asta ziceam de... Deci nu mănâncă ieftin. Prețuri. Mesaj, 30 de lei shaorma mică de pui. 30, da. Uite, au mai venit 32 de lei mica. Păi, și la banii ăștia, dacă îți faci abonament pe viață și cum avem noi apetitul, dacă mănânci în fiecare zi numai shaorma toată luna, înseamnă 1000 de lei. Dar asta eu cred că e o campanie de marketing la oamenii ăștia, sau o publicitate sau ceva. Adică de-aia nici nu dau numele companiei. 100%. Pentru că au publicat imagine. Mă rog, mie mi se pare foarte suspect. Sunt imagini filmate din interior, hoțul e foarte tacticos, foarte bine mascat. Adică bine de tot, e împachetat, și tot imaginele... ca omul invizibil e împachetat. Și imaginile foarte bune. Da, ei, imaginile sunt bune, că sunt camere de la vedere bune. Era și lumină pusă, cred. Da. Nu și cred. E și o lumină bine pusă acolo. Da. Caută tacticos prin sertare, adică n-are nicio grabă. Și e foarte ordonat, adică n-aruncă pe jos, nu nimic, caută... Nu scuipă, nu răsparnale. Nu face mizerie, știi, da? Să nu se supere nuții de la curățenie după aia. Și pleacă, mă rog, ia ceva de prin sertare, dar pleacă fără să ia un telefon mobil, care este la vedere, la încărcat. Hai mă, nu se mai încurcă. Ce hoț se mai încurcă în ziua de azi cu un telefon mobil, serios? Băi, înțeleg că se mai fură totuși, că sunt niște meseriași care știu să le deblocheze, să le vândă pentru piese, să facă ce trebuie făcut cu ele. Da, dar asta cred că era ca lumea. Căuta rețeta shaormei, 100%. poate că da. Dar dacă ar fi să fie abonament gratis pe viață, la ce ți-ai dori? În ce sens? Dacă ar fi așa, să fie gratuit, că ăștia oferă o shaorma gratis pe viață. Da, shaorma sunt lăsat. Da. Dar acum am mai prins într-un moment. De-aia te-ai dus de 3 ori la shaorma aia de pe Dorobanți de când ai venit. Poftesc la aia de foarte mult timp, încă dinainte să slăbesc. Nu mai mănânc, dar mă opresc acolo în fiecare zi. Da, acum și-ar face abonament pe viață la smoothie. Vezi, mă, de treabă. Nu. Am o rugăminte, dacă îmi permiteți, că între timp s-a format un mercurial al shaormei la nivel național, că oamenii trimit mesaje. Și mi-a atras atenția asta foarte interesant, că n-am mai auzit niciodată. O shaorma corectă, băieți, cu extra carne, este 45 de lei la Iași. Bă, ați auzit shaorma cu extra carne? Am auzit, da. Poți să pui, la multe shaormerii, am auzit că poți să pui extra ce vrei tu. Ah, practic inclusiv carne. Eu am auzit de extra carne, dar... Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.